giorni crepa il pleschene da lacrimi giorni nova sei meda. Este foarte important să ne placă să cântăm și emisiunea Debut 50 Plus și-a propus acest lucru ca oamenii ce iubesc cântecul popular și vor să-l cânte să facă acest lucru. Mă îndrept acum spre juriu și aș întreba pe Mihaela Murgu cum mi se pare ei folclorul armânesc. Am mai ascultat folclor armânesc? Da, sigur, da. Și chiar la mare am locuit într-o casă de aromâni. Sunt oameni deosebiți, sunt oameni foarte interesanți și muzica este minunată. Și mă bucur de câte ori o aud, îmi face deosebită plăcere. Pentru mine are ceva deosebit. Mulțumesc. Iar mie îmi face deosebită plăcere, dragi prieteni, să parcurgem acum un drum sufletesc și să plecăm de la București, de acolo de unde vine concurentul nostru, Vasile Anastasie Topa, tocmai în Ardeal, la Cluj. Vești și voie bună. La noi în neam nimeni nu e niciodată trist sau singur, ne-a avertizat domnul Topa. Imaginile vorbesc de la sine. Mă numesc Topa Ioana, sunt nora socrului meu, domnului Topa Anastase. Ne-am adunat aici ca să-l susținem. Sunt reprezentanta familiei și aș vrea să spun câteva cuvinte despre tatăl meu. Îl cunosc de 23 de ani, de când activam în corul Voces Primavera și el era susținătorul nostru de atunci. Este un om foarte activ, foarte sensibil, foarte hotărât și i-a plăcut dintotdeauna muzica. Este în același timp un om foarte sensibil și în același timp ambițios. Anii au trecut, eu am devenit parte a acestei familii de 16 ani și a fost ceva foarte normal. N-am considerat că intru într-o familie cu socri, ci într-o familie cu părinți. El a fost tot timpul alături de noi, i-a plăcut întotdeauna în timpul liber să cânte și de câte ori avea ocazia, la toate petrecerile, dădea tonul la muzică, cum se spune. Și întotdeauna se auzea datorită vocii lui foarte speciale, proeminente și sensibile în același timp. Noi credem că merită să fie auzit de toată lumea și nu numai de noi, cei din familie, și credem că este momentul să-i urăm împreună mult succes. Multă sănătate și noroc. Și noroc. Ce mi-a plăcut mie foarte mult, domnul Vasile, la materialul realizat de colegii noștri, am văzut că atunci când v-ați ales o noră, v-ați ales de fapt o fiică. Exact. Când a intrat în casa dumneavoastră, a intrat ca la niște părinți, nu ca la niște socri. Asta m-a impresionat foarte mult. Știu că la armâni familia este foarte importantă. Așa este, la armâni familia este pe primul loc. Într-adevăr, acum vreo 50 de ani nu prea se făceau căsătoriile mixte. Dar în ultimul timp se fac căsătorii mixte. De aceea noi am aprobat și am acceptat cu mare plăcere ca să avem această noră pe Oana Rădulescu, româncă. O familie mare suntem și noi aici la televiziunea română și împreună cu publicul nostru formăm o familie reușită și frumoasă. Iar pentru că aici la noi la Debut 50 Plus nimic nu este întâmplător, invităm alături de dumneavoastră o româncă, dar căsătorită cu un armân. Este vorba de interpreta Elena Jurgescu Todi, căreia îi spunem bine a venit și Ghini Viniș, nu? Ghini Viniș, român.
am o stare specială, adică îl simt. O altă căsătorie mixtă între dumneavoastră și soțul dumneavoastră, da? Da, așa cum este. este între fiul domnului Vasile și fiica, spunem acum fiica, cea care este Oana. de fapt noră, Oana. Împreună cu Vasile Anastasie Topa să ascultăm și pe Elena Jurgescu Todi. Haide la armână, pacele-s le umplu. Haide la armână, pacele-s le umplu. Haide, șoi bobo, pacele-s le umplu. Haide, șoi bobo, pacele-s le umplu. Nu, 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 legione, nu că vale frânză. Nu, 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 legione, nu că vale frânză. Oi de șoi bobo, nu că vale frânză. Oi le șoi bobo, nu că vale frânză. Șcăra vale frângu, alte vață-ți iau. Șcăra vaț-le frângu, alte vață-ți iau. Oi de șoi bobo, alte vați iau. Ai de șoi bobo, alte vați iau. E nebun 50 plus, este tot ce-ți dorești. E nebun 50 plus. Știi, băgițel meu, cărările, un geamășe cu dragostile. Știi, băgițel meu, cărările, un geamășe cu dragostile. Drum de geașă, drum de vale, la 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 la, mișa mereu în cale, la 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 la. Că preunge am trecut, la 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 la, mândre flori răsărit, la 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 la. Are bagea mersul șerbului, căsuie cărarea dorului. Are bagea mersul șerbului, căsuie cărarea dorului. Prăulițe jos în sus, la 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 la, prăunge bagea s-o dus, la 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 la. În Poiana cu băgrini, la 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 la, unge ne-am iubit întâni, la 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 la. La margine verge de pădure, netăiată încă de secure. La margine verge de pădure, netăiată încă de secure. O florit în pom precoasă, la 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 la, într-a de iubirea noastră, la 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 la. O florit dar ori notat, la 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 la, o crezut că ne-am lăsat, la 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 la.